el. Aha, vreți să-i faceți o surpriză Mihaelei Andreea? De ziua ei de naștere, când împlinește 8 luni? Ok atunci. Tati, am încăput tot? Nu știu. Mașină nouă, nu poate să spargă ulei. Doar că culoarea parcă îmi pare că nu e ok. Nu numai noi trebuie să ne alimentăm. Ele sar pe aici, direct la tine în gură. Probabil că o să-l terminăm azi. Atunci luați-vă costumele de baie și haideți la bălăceală! Da! Ne-am trezit dimineața, Ionuț a venit aici la mine și acum privim televizorul. Salutare! Bine v-am găsit într-un nou vlog! Și astăzi este un vlog special, pentru că Mihaela Andreea a împlinit astăzi 8 luni de zile! Cea mai mare, cea mai frumoasă prințese! Dar și eu sărbătoresc pe Mihaela. V-am auzit tocmai de afară când o dam florile. La mulți ani, Mihaela. La mulți ani! Dar voi în familie aveți frățioare sau surioare? Și ce vârstă au? Și de la scări am trecut la... Trebuie să vedeți vlogurile noastre de pe familia Miri Mic cu restaurantul. Sunt foarte interesante. Și vreau să mergem aici să vă arătăm și barul. Așa că este mare restaurantul. Și colțul chinezesc și masa chinezească. Și vom ieși tot pe aici, afară. Și gărduțul nostru. Probabil că o să-l terminăm azi. Trecem pe lângă mașinile mai mari și rămânem aici un pic să stăm la umbră. Am mâncat, iar acum să plecăm să vedem ce face Ice. De la mine de pe fereastră, mă văd acolo în cușcă. Dar eu vreau să plec afară să văd mai bine și să o salut. Am coborât două etaje, am ajuns la parter și să ies afară. Oare aici mă așteaptă? Afară nu e nici frig și nici cald. E chiar ok, e așa puțin răcoare. Luais, cred că îi place la umbră. Salut, Ais! Ce faci? Ai mâncat toată mâncarea, ți-a mai rămas doar apă. Dar nu ți-i sete, da? Ai vezi să nu mănânci vreo broască, pentru că prin această gaură în cap, ele sar pe aici, direct la tine în gură. Salut, băieți! Ce faceți? Îi pun chipiul meu pe capul lui Matei. Îi vine? Este bun? Da, chiar este strâns pe cap. Până când Mircea îi pune chipiul lui Matei, eu voi urca în mașină! Iupi! Eu las băieții să se distreze și plec mai departe. Să văd ce fac cei mai mici, Ionuț, Mihaela și Urca. Ce faci, Ionuț? Tai în pătucul lui Mihaela? Și-ți place? Vrei să dormi aici? Salut, Mihaela! Ce faci? Te joci, da? Îți cresc dinții ușorii, da? Iar acum, surpriză, zbălăm mașina! Data trecută m-am cam enervat și am cumpărat vreo un fum de... Fise. Și acum le folosim. Da, da, mașina este prăfuită și trebuie să o menținem curată. Tati a făcut cu spumă. Și acum spălăm cu apă. Toată e plină de
le-a spălat cu apă, dar trebuie să mai spele o dată. Privește cum curge! Parcă e fantomă! Tati, spală cu fantome! Deja se vede că s-a șters mai bine. A rămas doar să se usuce. Și mașina noastră e curată. Doar că pe dinăuntru, tati, trebuie să o curățim. În altă viață. Și în loc de un tort clasic, avem tort de înghețată. Petru, Mihaela! Ce-i asta, Ionuț? Ierice, Mihaela! Pe cine sărbătorim azi? Pe Mihaela Andreea! Împlinește 8 luni! La mulți ani, Mihaela! Și ce piercile mele preferate? Te faci parcă e cărniță? Ne-am propus ca astăzi să gătim pește la cuptor! Și ce fel de pește ai acolo? Păstrăv! Plouă afară tare! La voi acum la fel plouă! Și să ieși un elicopter? Ce mănânci acolo? Biscuiți? Și voi? Un ceai? Iaurt? Ceai de fructe, tati! Dar unde este Matei? L-am pierdut? Vine și el! Aha, te-am prins! Ce făceai? O îmbrăcai pe ceia? Dar ia fii atent! Cum te-ai îmbrăcat tu? Fii atent la tricou! Privește atent la tricou! Este îmbrăcat corect? Ia privește! Privește la tricou! Uite-te la el! E îmbrăcat corect? Da? Da, cum trebuia? Cum trebuia, Matei? Nu, nu, nu! Privește mai atent, uite că l-ai îmbrăcat invers. Te schimbi? Hai, schimbă-te. Și Mihaela vrea biscuiți? Hai! Pașa! Cum este? Delicios? Tu faci sfoara? Mami, vreau la piscină. Și eu la fel! Aha, vreți să-i faceți o surpriză Mihaelei Andreea? De ziua ei de naștere, când împlinește 8 luni? Da! Atunci luați-vă costumele de baie și haideți la bălăceală! Merge Mihaela cu noi totuși, sau nu? Haideți să vedem ce spun abonații! Să o băgăm pe Mihaela Andreea în piscină plină cu apă, să se bălăcească și ea cu noi, sau nu? Sunt sigur că toți vor scrie în comentarii că să o băgăm pe Mihaela! Atunci apăsați pe like! Ce spui, Mihaela? Să citim comentariile? Să vedem ce spun ei? Acolo! Ce-a scris în comentarii? Să te băgăm în piscină? Așteptăm! Așa! Spune, eu vreau în apă! Ce, mergi cu mine? Hai, plecați! Plecăm, pa, pa! Succes la bălăceală! Și la piscină vă poftim! V-am adus și jucăriile să le pescuiți în piscină! Să le ridicați de la fundul ei! Eu aștept aici pe voi, de ce nu veniți? Eu vin cu jucăriile! Astăzi s-a lucrat la noi în curte și s-au acoperit mai multe găuri cu ciment. Doar că culoarea parcă îmi pare că nu e ok! Melisa, sigur nu va rămâne această culoare. Va fi roz și deasupra puțin de se va cunoaște. Ok atunci. Ionuț a venit la noi cu șosete afară. Hei, Ionuț! Descalță șosetele! Nu, acesta e o furnică care duce în spate ce? Ce duce? Mâncare! O să cobor încetişor, pentru că apa la suprafață
Nu, chiar este caldă. Închipuiți cum este pe desubt. Cum e, mai tăi, apa? Până faci jos e rece și de aici jos nu e rece. Oh, tu singur? Tu vrei, Ionuț? Wow, Mircea e scafandru, face scufundări. Hei, salut! Ce ăla vrea acolo? Este rândul meu în piscină! Hai să spun cum e apa! Apa este caldă! E foarte bună! Îl iai și pe Ionuț cu tine! Da, desigur! Dă-l încoace! Hai, Ionuț! Ai băgat picerușele? Ta-da! El vrea în apă! Au, apa! Așa? Ia fiți atenți! Mihaela, pentru prima dată, intră în piscină! Apa cade! Ia să vedem reacția ei! Privește, mami, cum Mihaela dă din picioare! Bravo! Bravo, Mihaela! Ta-ta-ta-ta! Îi place! Și lui Ionuț îi place! Wow! Au, au, au! Și mie îmi place! Hai, brăscuța, hai! Închide! Închide! Are de cele micuțe! Mihaela? Da! Iată așa! Ceală la maxim! Bravo! Picii cei mai mici deja gata cu bălăceala! Pa, pa! Pa, pa! Voi mai rămâneți! Mircea zice că vrea să facă vulcanul Mega Pluso! Bravo, Mircea! Lava este roșie pentru că e foarte fierbinte! Tot lipirea aici un bec și am zis să le schimbăm. Și ce am pățit, mami? Ce ai pățit? Am schimbat doar primul și toate s-au stabilizat. Ei, da. Doar că nu știu dacă să le mai lăsăm pe celelalte. Eu zic să aprindem lumina, să vedem care este mai puternic și pe ce-l lăsăm. Eu nu-ți cu ochelarii lui Mircea? Da, și nu mai vrea să-i dea jos. Mănâncă iaurt? Am tăiat pizza și o ducem la masă. Vezi până la masă să nu mai dispară din ea. Neam, neam, neam! Ducem pe masă! Ce, Ionuț? Vrei și tu mâncare? Voi, ce șmecher ești cu ochelari! Tati și mami încă n-au venit la masă, doar pizza deja se termină! Ei, lăsați-mă și tu! A rămas doar pentru voi! Iar acum... Ce avem aici? Ce avem aici? Înghețată! Hai, Matei, este... Patrona! Hai, împarte, la fiecare! Bravo! Ce-i asta? Ha! Uite ce mâncăm! Ce mănânci? Ce-i asta? Fuleci? Am ieșit afară, băieții se distrează! Salut! Salut! Băieții sunt pe mașini și pe motociclete, iar eu vreau pe hoverboard. Și haideți să-i scriem în comentarii Mihaela, Andreea, un la mulți ani! Ce ai acolo? Tableta? Ce e asta? Dinozaurul se aude? Hai să un pic se piaptă, ne scoatem din blănița cea moartă. Foarte mult păricade. Așa e, să ne pălești. Și acum să înceapă distracția! Nu ajung pe Meli să ajung cu mașina! Nu numai noi trebuie să ne alimentăm! De când am cumpărat mașina, niciodată nu mi-a înscris capotă! Ia să vedem! Stai, am deschis-o la salon! La salon și atât! Ei e deschis-o, nu noi! Tati, și ți amintești unde trebuie să torni? Undeva pe aici! Uite, mă, uite, mă, uite,
sigur aici? Ești, mami, că e pentru geam. Asta e pentru geam, eu credeam că e ulei. Ce ulei, mami? Nu știu. Mașinul nou nu poți spa pe ulei. De fapt, am spus că ar putea. Inițial, motorul când e nou, se mănânce ceva ulei. Prima dată văd așa pentru geam, în așa... Pentru că este cireș, mami. Cireș, nu doar tu vei cireș. Și chiar miroase toate. Cireș. Va bea și mașina noastră compot. Toate, am căput tot? Și zice că mai vrea. Dar eu zic că îi ajunge. Iar la cină vom mânca hrișca noastră cu sos. Vom pune sos să fie și mai delicioasă. Hai, arată, arată. Aici am pește. Unde-i? Nu văd. Priviți. Cea mai sănătoasă mâncare adorată în familia Belimi, hrișca. Dar nu uscată, ci cu sos. Și aici avem peștele, care imediat se va duce la masa noastră. Și peștele la fel, este copt în cuptor. La noi în casă nu se mănâncă de fel prăjit. Uneori, cu mici excepții. Hai, Mili, să ia peștele. Și acum este cina de seară cu întreaga familie, Liniacuș și Ionuț și Mihaela și sărbătorim cu toții cele 8 luni de când s-a născut Mihaela. Poftă bună, copii! Mulțumim! Mulțumim! Iar noi vă spunem pe curând până în vlogul următor! Pa, pa! Rămâneți cu familia Belimi! Pa!